Bă, dar de ce nu las pe lucernă, că uite drumul afară. Ah. Ia uite mă, cu mașina veneai pe aici, până acolo mergea. Bă, ce de pește ați prins, mă. Ce? Nu da, mă, nu mănânc, păi. Vă duc eu, mă. Nu, mă, o luăm pe șosea. Bă, am prins pește ca lumea. Iată. Cei mai tari pescari făinari. N-ai să mai vezi? N-ai să mai întâlnești așa ceva, iată ce păi. Nu ne mai filma. Am bat picioarele. Avere fac pe YouTube cu noi. Vă dau și vouă. Avere face pe YouTube. Băi, dar poate nu e aici să jucăm într-un film. De la horror, poate. Stai așa să filmez curul lui cumnatul ca lumea, să vadă că ori s-a căcat pe el, ori de noroi. Lovită aia căcarea de la... Iată, bă. Vreau să fac ce... Iată, bă, ce cimți mai are. Stai, bă, să-mi filmez și eu picioarele. Bună ziua! Suntem la Discovery, facem un reportaj cu pescari. Ați prins ștuca? Iată, iată pește ce are ăsta în sac. Iată ce e acolo, iată-l cum mișcă. Ia așa, așa. Ia arată-mă captura. Hai. Hai mă să vadă românul. Să vadă românul. Iată. Iată frate ce e acolo. Să vedem? Să vedem mai așa. Gata, mă. Mă duc și să văd și peștii lui cumnatul. Bine că e și al meu, la mare e al meu, să știi. Stai mă să filmez și peștii meu și al lui cumnatul. Ia cumnate, nu filmăm și noi peștii nostru, să-ți împungă. Ia. Ia. Ia scoate-l tu, Iuli, pe la mare, să-i fac eu o filmare. Să vadă ce pește a putut să prindă eu. Da. Frumos.